Joi 11 noiembrie, Guvernul Republicii Moldova a aprobat o hotărâre cu privire la restabilirea interconectării dintre rețelele de comunicații electronice de pe ambele maluri ale Nistrului. Conform hotărârii menționate, Camera Înregistrării de Stat va înregistra agenții economici transnistrieni din domeniul comunicațiilor și le va elibera certificate de înregistrare a întreprinderii. Totodată, Agenția Națională pentru Reglementarea în Comunicații Electronice și Tehnologie Informației urmează să elibereze operatorilor transnistrieni de comunicații licențele necesare pentru activitate. Și Ministerul Finanțelor urmează să elaboreze în termen de 10 zile procedura de efectuare de conectărilor cu furnizorii de servicii de comunicații electronice din stânga Nistrului. Legătura telefonică dintre cele două maluri ale Nistrului a fost testată în anul 2003. Situația afectează mult populația țării noastre, deoarece apelurile telefonice către și dinspre raioanele de est sunt scumpe, fiind transmise de operatori de telecomunicații străini și taxate ca apeluri internaționale. Potrivit viceministrului Dorin Recean, inițiativa de semnare a unor acorduri directe și excluderea operatorii de comunicații străini vine din partea mediului de afaceri de pe ambele maluri ale Nistrului.